S-au luat în brațe de bucurie sau dimpotrivă pentru a se consola. Așa s-a întâmplat vineri după amiază când elevii au văzut rezultatele la evaluările naționale. În Dolj, 69% dintre tineri au reușit să ia notă de trecere. Am luat 90 la română și 10 la mate. Ce vei face cu media? Mate, info sau științe. De? Tot aici. De ce această alegere? Am început de aici, din clasa 1, și îmi place școala foarte mult și profesorii și colectivul de copii. Am luat 90 la română și 960 la matematică. Ce urmează acum pentru tine? Urmează să fac liceu și să fie bine și acolo. Te-ai hotărât? Eu aș vrea științe naturii la Carol, tot aici. În aceea zi, elevii nemulțumiți de notele primite au putut depune contestații. La nivelul județului nostru, peste 1000 de elevi au contestat nota primită la evaluarea inițială. Așteptăm să vedem care este rezultatul final. Vor fi afișate la nivelul centrelor de examen, adică acolo unde ei au susținut proba. La ce disciplină au depus cele mai multe contestații? La română sau la matematică? Și la română și la matematică aproximativ egale au fost numărul de contestații. Conform calendarului de desfășurare a evaluării naționale, rezultatele finale vor fi afișate mâine.